Benul predomine în acest moment. Apar și crampele. Nu se mai poate juca fotbal în acel careu. Atmosferă care aduce așa aminte de derbiurile din Argentina, măcar cu această culoare. Din păcate, cred că a și luat foc ceva acolo. Stimați spectatori, organizatori și oficialii clubului, vă rog frumos să nu mai aruncați cu materiale pirotehnice pe suprafața de teren. Riscăm să fim penalizați, meciul se va opri și se va rejuca de la început. Stimați spectatori, oficialii clubului, vă rog frumos să nu mai aruncați materiale pirotehnice pe teren. Meciul poate fi oprit, se va termina cu 3-0 și va trebui să mai jucăm încă o dată. Cred că acel început de incendiu a fost oprit. Nu mai aruncați cu materiale pirotehnice pe teren. Materialele pirotehnice sunt percepute de multe ori și greșit. Fumigenele, nu știu dacă reprezintă așa neapărat material pirotehnic. Trebuie scos însă bannerul acela de acolo care a luat foc. Se notează ceva în raportul observatorului la marginea terenului. O scurtă consultație cu arbitrul acestei partide, Bogdan Dumitrache. Nu a fost însă nimic grav. N-au existat totuși petarde. Cred totuși că aceste fumigene, poate în general le încadrăm la aceeași categorie, dar fumigenele nu fac rău decât că, iată, se întrerupe jocul pentru că nu mai e vizibilitate, dar în rest cred că sunt inofensive. Acel incendiu a plecat de la altceva. Trebuie să așteptăm puțin până se dispersează fumul. Acum vede tot orașul, probabil, din orice zonă ai privi ce se întâmplă aici pe stadionul Ilie Oană.